Salutare, dragi prieteni pescari! Salut, salut! Suntem pe pontonul din fața pensiunii Gigant Fish. Alături de mine îl am pe prietenul meu, Cătălin Meșter. Este prietenul meu și oaspetele pensiunii Gigant Fish. El dimineața a fost la pescuit, la somn, la crap. A venit la prânz și acum se distrează pe ponton la roșioare. Nici nu știam că este aici, am ieșit până la Dunăre. L-am văzut prinde roșioară după roșioară. Rupem roșioară astăzi. M-am hotărât să-l filmez când am văzut câte distracție pe capul lui aici. La ce dai, Cătălin? La ce pescuiești? Porum, porum. La porum de? Da, la porum. A, la bonduela. E un porum. A prins ceva roșioare, a oprit câteva mai mari. A, uite ce roșioare frumoase are aici. E o saramură. Cătălin vine tocmai de la sighetul armației. Vine de două ori pe an. Chiar trei, Mariana. Trei? Aș veni de 10 ori. A, uitați-l ce activitate are. Este o filmare care nu am programat-o. Ia arată Cătălin și la cameră roșioara. E mai micuță, de repede și pe ale mai mari. Imediat vine ale mai mari. A, uite unde stă peștele. Ai umblat tocmai, după el? Am umblat și tocmai în fața pensiunii era. Dar l-am găsit eu, Mariane. A, uite ce frumos. L-am găsit eu aici. Ce relaxare la o bere. Maximă relaxare. Maximă. Chiar vă recomand la toți să veniți aici. Păi, ceva de vis. A, ceva ce fir de vis. De cât e firul la Cătăline? Foarte 0,12. 0,12, nu? Da. Ia să încerc, sper să nu fac vreo baie. Să încerc să mă duc pe ponton cât mai în față. Să vedem pluta. Nu știu dacă se vede. Pluta, dar e un pic riscant să merg pe aceste flotoare. În cauza valurilor. Ia uitați-l ce distracție. Ce distracție. Roșioară după roșioară. Ia să vedem cum pescuiește, cum un singur ac. Un singur ac, o babă de singur ac, o babă de porumb, în cărlig, plută. Și atât. Hai, Cătălin, că mă faci eu și eu undița. Aceasta este ultima zi de pescuit, de mâine intrăm în prohibiția generală. Ne va fi dor. Foarte dor. Foarte, foarte dor. Dar na, sperăm că după prohibiția asta să fie și activitate. L-ai momit, Cătălin, înainte? Mi-am momit puțin. Puțin, da. Ce, se da? Pare că sunt aici porumb. Și ceva nada, aveam aici pentru crap. Iar îi trage. Dacă aș putea să mă duc mai aproape, arunc acolo la chiar între pontoane. Iar a prins. Distracția e asigurată. Totul e asigurat aici. Totul. Roșioară după roșioară. Caras nu a venit? Niciun caras? Momentan nu, dar sunt fer convins că o să vină. Ieri am pescuit vreo oră și am ratat unul tocmai în mal, nu eram pregătit, n-aveam cum, n-am nici acum mincioc, n-am nimic la mine. Nici bine nu aruncă. Și roșioara atrage. Prinde una după alta. Cătălin e venit de vreo 7 zile. Și aș mai sta încă vreo 7. Da, ai mai sta încă vreo 7. Dar asta e distanța. Munca. Imediat se face vară, iar veniți. Toamnă. Iar venim, toamnă, vară. M-aș muta aici. M-aș muta aici.
Ia, să vedem în cât timp vine peștele. Maxim 10 secunde, Marian. 10 secunde? 10 secunde după ce se așează pluta, da. Ia, să vedem. Să încerc să mă duc pe ponton. Sper să nu fac baie. Ia. Am zis, mai și scap. Ce să mai, Mariane? Ce distracții mai vrei în afară de asta? Vântul ăsta e cam tare și... A început și vântul, mai devreme nu bătea vântul. Am venit mai aproape de plută. Sper să se vadă și pe cameră. Că tot dacă dai puțin mai aproape, nu trage? E puțin mai mică apa. Puțin mai aproape. Dar o să încerc, da. Poate prindem și pluta, știi? O, da, da. Păcat că a început vântul, mai devreme chiar era superb. Începând de mâine, două luni, pauză. Nu vom pescui, ne va fi dor. Ia să vedem mai aproape dacă trage, unde arunca Cătălin. Poate vedem trăsătura. Ia uite, cum a vine. A prins și mai aproape. Ia uitați. Am prins și mai aproape și mai departe, peste tot. Distracție maximă. Ia să vedem în cât timp vine următoarea. Păcat că a început vântul, dar... Dar e bine. Cred că pe seară se va liniști. Vom filma mai bine. Cătălin cu siguranță nu va pleca de aici. Nu. Nu plec. Cu siguranță și pe seară tot pe pontonul găsim. Dar mai stăm un pic. Ia uitați. Ia uitați-l ce drill are. Ia uitați. O frumusețe. O frumusețe și o relaxare maximă, Mariane. Aici uiți de toate. O să le eliberești pe astea că deja încep să-și se ridice cu burțile în sus. Mai avea câteva roșioare acolo, le eliberează. Și din nou. Mai bea și o bere, că da, așa e la pescuit. Mai bei și o bere. Ne hidratăm. Păi da, de la soarele astea, chiar dacă e vânt, este soare, este cald. Trebuie să te mai hidratezi, că altfel nici roșioara nu trage dacă nu. Fără gură de bere. Păi da, ia Cătăline, să vedem. Pălincă, nu. Pălincă de la Sighet? Pălincă. Cred că nu mai e pe stoc. Nu mai e pe stoc, s-a terminat. Și cred că stocul n-a fost mic. N-a fost, chiar deloc n-a fost mic. N-a fost mic stocul. Nu. Dăm pe coniac. Ultima zi, pălincă nu mai e, slană probabil, nici aia nu mai e. Nici aia nu mai e, gat. A scăpat-o. Distracție și voie bună, la mila 23. În fața pensiunii Gigantfish, pe pontonul din fața pensiunii. Ia, să mai vedem o roșioară. A prins-o. Ia. Cred că dacă i-ar pune și două cărligi, ar lua două, da. Exact. Uite ce. Foarte tare.
Astăzi, ultima zi, eu nici nu am ieșit la pescuit. Am zis că am să pun și camerele la hibernat, două luni. Dar a fost o filmare instantanee, văzându-l pe Cătălin pe ponton. Ia cât să mai vedem. Ia uite. Mai vedem încă un. Altă roșioară a venit. Aute, mai frumoasă? Da, am prins și mai frumoasă, Mariana. Da? Ai luat și mai mare? Mai frumoasă, da. A, uita ce frumoasă e, se va arăta la cameră. O roșioară frumoasă. Am prins și mai mare ca așa, astea ieri. Uite așa, Cătălin, în prohibiție. Când se face doar de pescuit, mă uit la filmare. Am să urc acest filmuleț pe canalul nostru de YouTube, Gigant Fish Team. Acolo îl vei găsi. O să mâine camaro. Și te vei uita la cum pescuiei în luna aprilie, în delta Dunării, la mila 23. Da, așa e. Din păcate, doar până o să revin, o să rămân cu filmarea. Venim foarte bucuroși și plecăm foarte triști. E un pic cam trist el că mâine... Așa e ultima zi. E plecarea. Ultima zi, așa e. Supărat. Ia. Altă roșioară. Frumoasă și asta. Căutam roșioara pe canale și e în față la tine. Pe ce, n-ați prins pe canale? Sau n-ați dat după? Am batat, dar nu foarte mult, adică nu ca și aici. Deci ele plin, m-am uitat pe sonar și e plin de pești, n-am știu ce pești, dar se pare că roșioare. Când plecam cu barca de la mal, mereu mă uitam, că uite cât pește pe aici. Probabil, dar și aici e foarte, foarte mult. Trec și bărcile. Această barcă era o embarcațiune care face transferul de la Tulcea la Chilia. Transferul se făcea pe brațul Chilia, dar din păcate cu conflictul din Ucraina, embarcațiunea este nevoită să facă o rută ocolitoare prin baltă, pe canale, trece pe la mila 23. Brațul Chilia, după cum știți, pe brațul Chilia nu se poate naviga, e circulația interzisă pentru embarcațiuni. Poate avem noroc cu Mariană și intră și un ciortănică? Acum, ia, să rupă la undița aia subțire. Să rupă în două, da. Aute, pluta la fund. Hai să încercăm o filmare, știi cum? Ah. Uite, mă pun în barcă și arunci pluta acolo. Și filmez din barcă pluta, se vadă că alunc. Acolo? Da, da, da. Nu, tu dai de aici, dar eu mă duc în barcă. Ah, ok, bun. O să încercăm și altfel de filmare. Poate se vede, adică o se vadă cu siguranță pluta. Momentul când trage. Ne-am mutat un pic mai în stânga. Eu am venit în barcă. Și sper să prind exact momentul când trage roșioara. Cătălin s-a mutat și el cu scaunul. Și cu berea nu. Berea nu, berea am lăsat-o. Păi nu știu dacă trage roșioara fără. Dacă nu, o aducem aici. Fără bere, ia să vedem, dacă nu, trebuie adusă berea. Ia să vedem. Dă-i undeva aici. Să vedem dacă va avea trăsătură și aici. În partea cealaltă e momii, dar nu cred eu că roșioara este doar în... Pluta s-a dus la fund de la valuri. A tras? A tras, da? Da, da, da.
Dar mai avea porumb? Da, da. Trebuie să-i cunoaște foarte bine, sunt și valorile acestea. A prins-o. E mai micuț un pic, da. Să lași mai mult plut azi. Da, da. Pește după pește. Distracție. Deci aici nu i-am omit, Marian. Aici nu i-am dat nimic și uite că și aici sunt. Hai că încerc mai așa. Ia să vedem foarte aproape de barcă. Cred că se poate vedea pluta. Să o lași mai mult când trage. Marie, ce pescuie e greu? Roșioare. Da, vrei, ajung la, așa, la ultimul nivel. Hai, da, vrei. Ce mai pus cu apă, da? Da. Vezi acum, ridică pluta sus. Da, vezi? Da, da. Uite. A, a prins-o și de aici. Ia uite, așa răși, așa. Două aici lângă barcă, Cătălin. Lângă barcă? Aici, aici. Trebuie să tragă și de lângă barcă. Ia să încercăm și cu pluta lângă barcă. Nu vrea aici, dar nu știu de ce. Nu vrea. Acolo e adunată, că e în momit. Și rare ori bagă pută, mai degrabă o ridică. Ia uite, pleacă cu ea, vezi? A plecat cu ea, da. Ia-l. A, și prins-o. S-a văzut că a plecat cu ea. A plecat, da, da. Bine, bate și vântul, dar pe seară poate vom surprinde. Dacă nu va bate vântul. Uite că trage. A plecat cu ea, ia-l. A prins-o și de lângă barcă. E mai frumoasă. Roșioară după roșioară, o roșioară frumoasă. Și Cătălin a revenit la locul unde l-am omit. Și bineînțeles că... A și prins. Între timp a venit și galeria lui Cătălin. Colegii fac galerie. Aude. Distracție și voie până la mila 23. Aia să vezi, Cătălin, acum ce prins cu galerie. Da. Una după alta cu galerie. Ia uite. Vezi, cu galerie. Cu galeria, galeria face totul, da. Sătetul liniștit aici singur pe ponton, pescuiei. Am venit eu pe capul tău să te filmez. Ți-au venit și prietenii să-ți facă galerie. Să duc o bere, dar nici bere măcar nu mai vrei. I-am refuzat de data asta. De data când prinzi una după alta? Nu am timp. Nu ai timp de bere? Nu am timp de bere. Ia să vedem. Thank you.
Ah, a tras? Era ceva mai micuț, da. Uite cum ridică plota. Da, o ridică, da. Prea târziu. Ți-a furat porumbul. A furat vântul ăsta. Vântul ăsta înșelător. A, uitați și pe urmașul lui Ivan Pațachin. Pe Bebe. Uite, a băgat plută la fund, s-a văzut acum. Da. Uite ce miște. Sărușoară frumoasă. Da, ia uite, ce colorit frumos are. Au ce roșie, ce aripi roșii are. Foarte frumos. Cătălin, se pare că galeria te-a intimidat. Da, foarte tare. Îți țin ghinion, că nu vrei să bei cu ei o bere? Tot timpul, prietenii ăștia mi-au ținut ghinion. Nu vrei să bei o bere cu tot ei? Tot timpul. Au și dreptate un pic. Ia uite. Ia uite și. Ce trăsătură frumoasă. O roșioară superbă. De la el. Nu e Columbia. Dar tot fez roșie, tot da? Tot fez roșie, da. Da. Dacă ai pus fesul roșu, prinzi? Da. Ai uite așa lui prindea mea la fesul roșu. Da. Da, ăla era de Columbia, de-aia prindea el așa lui. Ăsta e de roșioară. Ăsta e de roșioară, dar nu-i de... E cu usa ăsta. Nu e de șalău, nici de crap. E de roșioară? O să le iau și eu pe ăla. Să deci... ții și tu de la de crap, de șalău. O să... Dar trebuie să-l porți tu prima dată ca să-l sfințești. Da. Păi îl duci, acum de pas la biserică, sfințește-l. Și undița și tot. Tot. A, uite, ce activitate. Mamă, ce nervoasă e, uite. O roșioară frumoasă, uite așa mare. A mai fost prinsă în plasă, se vede. Da. Ia, uite, aici. Urma de la plasă, da. A scăpat totul de plase. V-a scăpat și de data asta? Da. Așa e, așa e. E o rușioară norocoasă. Așa e. Așa e. Activitate maximă, Mariane. Ia să vedem dacă se sperie de acea barcă, dar nu cred. Ia uitați. Ia uitați, Cătălin! Și susținătorii! Are și galerie! Ei, da? Din ce în ce mai mare. Ia uitați asta ce mare e! Cred că de la galerie, Cătălin. Eu da, ei nu. Cred că de la galerie încep să prind mai mare. Deci s-a lăsat și cu aplauze. Da, mă, Cătălin, ce ești, tăi? Ce? Și că ești pe ultimul loc. Concurezi singur. Invidia, Mariane, invidia. Invidia.
Ăștia-s prietenii, Mariane. N-avem ce să facem. Prietenii ți-i alegi. Am plut aia la fund. Ah. Ah, a scăpat. Da, prea târziu. Va trebui să beau o gură de bere, Mariane, să prind și un ciortan. Păi ia, bea și o bere și poate vine ciortan. Să intre ciortanul, că... Ia uite ce... Deja îi trage, ia uite-ți. Alta. Galeria, nu mai e galerie, văd. Nu mai e galerie. Te-am deranjat, Cătăline, stai tu liniștit, ai singur. Am venit și eu să te filmez, am venit și galeria. Da, așa. Mai rămâne să mai vină și din Savră, jumătate de și pleci, pleci azi la Sighet. Și plec azi, da? Încă o roșioară. Auzi, ce frumoasă. Concurs de roșioare. Păi să știi, azi chiar am făcut concurs. Și azi și ieri a fost un concurs. Și nu, alaltieri, și alaltieri am pescuit, Mariane. Arașoara. Ieri mai puțin. Zilele trecute băieții au pescuit pe canalul Șontea. Unde ați mai fost, Cătălin? Am fost pe Șontea și la intrare aici, la pe... A, la Somotel? Aha. Lasă motel la ciortan. Colegii au pescuit la Avat. A, sprind și Avat, parcă. Da, da, da. Mamă, ce trăsătură frumos a fost. Încă o roșioară frumoasă a venit. Ia uite ce frumos. Trăsătură. E mai micuță. Oh. Ia uite, mereu, roșioară după roșioară. Cum e, Cătălin? Perfect. Ce impresie ai de aceste roșioare care nici bine nu arunci? Nu pot să spun, senzație maximă. Mă doare mâna deja. Mă doare mâna de la... Să nu faci febră musculară, nu să iau aspirină în ultimii seara. Ca să faci febră musculară. Aspirină se iau la Maramureș, de aia de prună sau de mere. Aia e aspirină acolo. Aia e. De unde Cătălin a pasiunea asta de pescuit? Zine un pic. Ce pot să vă spun, pasiunea asta e de când eram mic. Pescuiam prin... Dar unde pescuiți la voi?
Pereul Tisa. Exact graniță cu Ucraina. Nu știu dacă ai auzit de Tisa. Da, da, da. Ce prindeți acum? Scobar e. Știu că e. Lostriță. Clean. Albitură ce ești pe aici, ești și roșioară și acolo, dar nu... Crapsom asta nu. Nu, nu. Și alău? S-a populat, s-a populat. Izadar. Nu. Nu mai e, nu știu ce s-a întâmplat cu el. Nu știu ce s-a întâmplat cu crapul. Și în Delta, de câți ani vin? Păi la tine vin de 10, 11 ani. Doar la tine. Doar la tine și numai la tine. Da, ce distracție. Ma. De când nu mai e galerie, ai început să prind roșioare. Da, cum au terminat ei, uite, acum nu o să mai prind. Gata. Nu o să mai prind. Nu o să mai prind. Distracție, Caterinca și voie bună. L-am pescuit. Ce s-a adus, au zis? Ce s-a adus? Ulei, da. Raiul roșioarelor. Tata roșioarelor. Tata roșioarelor. Ia uite. Ia uite, așa roșioară frumoasă. Să încheiem și filmarea noastră cu această roșioară. Îl lăsăm pe Cătălin și așa l-am stresat. Uite așa, filmare frumoasă. Ce să vă spunem, de încheiere. Noi vă dorim prohibiție ușoară. Și ne vedem după prohibiție. Fire întinse după.